Din cauza secetei, plugarii din satul Cârnățeni, raionul Căușeni, au început secerișul cu 2 săptămâni mai devreme. Oamenii spun că acolo nu a mai plouat din luna aprilie. Aici, pe câmpul acesta, în timp de 58 de zile n-a căzut niciun strop de ploaie. Practic, aprilie și mai, unde trebuie cea mai mare umiditate pentru a se dezvolta grâul, n-au fost. Agricultorii spun că în pofida vremii toride au îngrijit lanul cum au putut, în speranța că vor obține cât mai mult grâu. Dacă scoatem 3 tone la hectar, asta e bun. Puteți să vă uitați, câmpul este curat, e scos din toate situația, e dat îngrășăminte, semănat cu îngrășăminte. Agricultorii afirmă că productivitatea lanurilor depinde nu doar de condițiile meteo, ci și de soiul de grâu semănat. Ei estimează că vor obține cu 30% mai puține cereale decât anul trecut. Dacă trebuie să ai undeva 40 de boabe, aici sunt vreo 20 de boabe. El a fost semănat undeva în octombrie, primele ploi au fost în decembrie, el n-a fost dezvoltat decât toamnă, a suferit toamna și plus a suferit încă primăvara. În acest an, în toată țara au fost semănate cu grâu 310.000 de hectare. Ministerul Agriculturii a estimat că recolta de grâu va fi mai mică decât anul trecut. De pe fiecare hectar ar urma să fie recoltate în jur de 3,2 tone de cereale pe hectar, față de 3,5 tone cât s-a recoltat anul trecut.